De Ziua Internațională a Traducătorului, Biblioteca Centrală a Universității de Stat din Moldova vă prezintă cartea apărută în cadrul facultății, coordonator decan Adriana Cazacu, doctor conferențiar, Moldova, o constelație din petalele Universului, autor Victoria Fonar. Sunt versuri traduse în 6 limbi europene. Este rezultatul unui concurs de traducere care a fost jurizat de profesorii universitari Cristina Babin-Bosi, Angela Roșca, Tatiana Porumb, Tatiana Babin-Rusu, Irina Remizova. Cartea este prefațată de profesorul universitar Irina Condrea. Aș vrea să prezint un citat. Poezia trebuie să rămână poezie și în varianta tradusă, redând în măsura posibilităților particularitățile imaginilor poetice ale originalului, și orice încercare de traducere reprezintă o contribuție la decodificarea și înțelegerea mesajului poetic. Chișinău, o nebuloasă din petale de cireș, de Victoria Fonar. Câte petale au ales să desfășoare concursul la cel mai frumos dans din univers? Balansează pe la ferestre, fac reverențe la balcoane, glisează pe pervaz și își continuă proiectul. Chișinău, în nebuloasa petalelor de cireș. Chișinău, A Nebula from Cherry Petals, tradus de Corina Lohan, Marea Britanie, profesoară de limba franceză. How many petals chose to run the contest? At the most beautiful dance in the universe? They swing at the windows, they brawl from the balconies, they slide on the windowsill and continue their project. Chișinău, in the cherry petals. Moldova, una constelación de los pétalos del universo. Los pétalos de las ventanas abren caminos hacia el cuento. En los bailes de los novios, lo blanco en la sala de columnas balancea. Lo azul en el espacio de baile se formatea. Flores de cerezo inundan los senderos vacíos. Hay perlas saltando en el aire como unos niños. Los contemplamos desde los balcones. En círculos de baile la soledad desaparece. Cada uno se siente un pétalo que vuela. En una constelación de flores todavía es Celestial Ephemerals, de Victoria Fonar, tradus de Svetlana Graham. Cherry blossom flower is dancing in the air, longing for spring. She opens us the door to fairy tales. Today, we are gazing at her through the window. Petals, in the rhythm of the waltz, are graciously soaring on the step branded in the air. Oja is puncturing itself in white, and sky in Van Gogh's starry night is transformed by nature in cherry day. Gloomy interior with daily stream coordination is letting itself eclipsed by the light from the waves of petal intention. And they become the universe, these local ephemerals, incorporating everything in celestial arrivals. Chișinău, una nebulosă de pétalos de cerezo, de Victoria Fonar, traducere en limba española, Costinel Lungu. ¿Cuántos pétalos han deseado participar en el concurso del baile más sorprendente del universo? Balanceándose por las ventanas, haciendo reverencias en los balcones, deslice sobre el alféizar de la ventana y continúa su proyecto, Chișinău, en la nebulosa de los pétalos del cerezo. Moldova, o constelație din petalele Universului, de Victoria Fonar. Petalele de la ferestre ne deschid porțile spre o poveste. În valsul mirilor, albul în sala cu coloane balansează. Azurul în spațiu de bal se formatează. Flori de cireș au inundat aleile pustii. Sunt perle ce saltă în aer ca niște copii. Le admirăm de la balcoane. În rotații de dans, singurătatea dispare.
fiecare se simte o petală ce zboară într-o constelație de flori. E totuși primăvară. Victor Marina, third year student at Alecu Sobel State University, Faculty of Letters. My major is English-German translator. Celestial Ephemerides by Victoria Fonar. The cherry blossoms dancing, longing for the spring, in fairy tales calls us to go. But now we look at it through the window. In graceful rhythm of waltz, the petals climb in air. The azure is turning white, and just like Van Gogh's Starry Night, the nature's making cherry daylight. The inner glam with subsidiary coordination allows being eclipsed by the petals, waves of conception. Internal ephemerides become a universe, absorbing everything in celestial events. My name is Valeria Puțuntică. I am a student at Moldova State University, and I am going to recite some poems written by Victoria Fonar and translated by the lecturer Natalia Sârghi. Astral Ephemerida. The cherry blossom dances for spring to come longing. It invites us to fairy places. Now, through the windows, we it are watching. The petals in waltz rhythm gracefully glide on the steps stigmatized in air. The azure is dotted in white, and the sky in Van Gogh's The Starry Night is transposed by nature into the cherry day. The gloomy interior of the daily branch coordination is left eclipsed by the light from the waves of ideas petals. And these local ephemerida become universe, incorporating everything in astral events. Este o onoare să accept invitația doamnei director Ecaterina Zasmenco în ceea ce privește lansarea acestei cărți, care într-adevăr este un rezultat, aș îndrăzni să zic, colectiv. Pentru că este o producție ce ține nu numai de munca unui scriitor care valorifică textul doar în limba română, în limba în care gândesc, dar concomitent au fost implicați persoane care au vrut să prezinte o altă fațetă a textului. Și vă spun sincer, inițial mă gândeam că va fi doar fațeta limbii franceze, limbii engleze. Pe parcurs în acest juriu am rămas încântată să văd că au fost interesați și cei care cunosc limba germană, și cei care cunosc italiana, și cei care cunosc spaniola, limba rusă. E un moment neordinar și le sunt tuturor recunoscătoare profesorilor de la Universitatea de Stat din Moldova. La fel aș vrea să menționez și celor care în timpul acesta al pandemiei, al virtualului, au vrut să se aplece și asupra unui text artistic, au vrut să persevereze în cuvântul cult și astfel aș vrea să menționez că avem participanți care nu țin doar de frontiera Universității de Stat din Moldova, dar sunt și cei care din Universitatea Alecu Rosso din Bălți, Universitatea Lucian Blaga din Sibiu. Am rămas plăcut surprinsă și de absolvenții Universității de Stat care au vrut să participe. Este vorba de Sergiu Palii, care în prezent se află în Elveția, Galina Gasnaș, care la fel activează în calitate de traducător în Elveția. Momentul acesta de conexiune cu diferite licee, cum ar fi cel moldo-finlandez, cu gimnaziul din Zlonț, din Bacău, cu cel din liceul Gheorghe Asache, este pentru mine o hartă care valorifică cei care au absolvit Universitatea de Stat, cei care lucrează în Universitatea de Stat și cei care sper să-și dorească să-și facă studiile la această frumoasă facultate de litere. Îi felicit pe toți cei care cunosc limbi străine, pe toți cei care perseverează în traducerea textului și în acest pas le sunt recunoscătoare colegilor, pentru că, într-adevăr, cunoașterea bine a limbii române
este un pas pentru a cunoaște bine și o limbă străină. Nu poți cunoaște, persevera într-o limbă fără a-ți cunoaște limba în care gândești. Deci este important să știm să gândim în mai multe limbi și să nu uităm că, de fapt, importanța vine de la limba care ne acordă acest filon intelectual, filon cultural. De Ziua Traducătorilor mă închin tuturor filologilor care perseverează atât în textul artistic cât și în cel tradus, indiferent de domeniile pe care și le aleg. Și cu această ocazie, încă o dată, le sunt recunoscătoare tuturor bibliotecarilor care au organizat așa o frumoasă expoziție în acest cadru și m-am bucurat să văd și articolele colegilor. Astfel înseamnă că suntem o echipă frumoasă în care putem să ne organizăm în lucruri indiferent de vârste, indiferent de specializările înguste pe care le avem și să perseverăm în a face lucruri mari. Vă sunt recunoscătoare și poate acest concurs va avea continuitate pentru că sunt atâția scriitori, atâtea texte artistice care merită să fie traduse în alte limbi și a fost și o curiozitate, mă gândesc eu, și pentru studenți, elevi, profesori, să vadă cât sunt de abili studenții în a face această reflexie dintr-o limbă în alta.